Pe masa din fața lui se afla un teanc uriaș de hârtii. Unele conțineau schițe ale corpului uman, altele prezentau mașini de război, câteva descriau aparate de zbor, iar toate păreau să aibă ceva în comun. Erau cu sute de ani înaintea timpului lor. Când oamenii spun astăzi numele lui Leonardo da Vinci, se gândesc aproape imediat la Mona Lisa, la celebrul zâmbet care a fascinat generații întregi. Dar adevărul este că tabloul care l-a făcut celebru reprezintă doar o mică parte din poveste. Leonardo da Vinci nu a fost doar pictor. A fost inventator, inginer, anatomist, arhitect, muzician, om de știință și, probabil, unul dintre cele mai strălucite exemple de curiozitate umană din întreaga istorie. Mai impresionant este faptul că toate acestea s-au întâmplat într-o perioadă în care lumea era complet diferită de cea pe care o cunoaștem astăzi. Nu existau automobile, nu existau avioane, nu existau motoare. Și totuși, Leonardo desena mașini care păreau venite din viitor. Cum a fost posibil? Cum a ajuns un om născut în anul 1452 să-și imagineze lucruri pe care omenirea avea să le construiască abia după sute de ani? Pentru a înțelege răspunsul, trebuie să ne întoarcem în Italia Renașterii. Leonardo s-a născut în 1452 în apropiere de Florența. Era fiul nelegitim al unui notar și nu avea să urmeze traseul clasic al marilor intelectuali ai vremii. Nu a studiat la universitate, nu a învățat latina la nivelul marilor savanți, nu provenea dintr-o familie nobilă, dar avea ceva ce foarte puțini oameni aveau. O curiozitate aproape imposibil de satisfăcut. În timp ce alții acceptau lucrurile așa cum erau, Leonardo voia să afle de ce. De ce zboară păsările? De ce curge apa într-un anumit fel? Cum funcționează mușchii? Cum se formează norii? Cum vede ochiul uman? Pentru el, fiecare lucru devenea o întrebare și fiecare întrebare trebuia investigată. Această obsesie avea să-i definească întreaga viață. La adolescență intră în atelierul lui Andrea del Verrocchio, unul dintre cei mai apreciați artiști ai vremii. Acolo învață pictura, sculptura și tehnici de lucru complexe. Dar chiar și atunci era diferit. Nu se limita la ceea ce îi se preda. Voia să înțeleagă mecanismele ascunse din spatele tuturor lucrurilor. În scurt timp, talentul său devine evident. Lucrările sale atrag atenția celor mai influenți oameni ai epocii. Dar succesul artistic nu era suficient. Mintea lui căuta mereu ceva nou. Așa apar celebrele sale caiete, mii de pagini pline cu observații, desene și idei. Leonardo nota aproape tot ce îi trecea prin minte. Dacă vedea o pasăre, analiza modul în care își mișcă aripile. Dacă observa un râu, studia curenții apei. Dacă întâlnea o persoană interesantă, îi schița chipul. Pentru el, lumea era un laborator uriaș. Unele dintre aceste caiete conțin desene care au devenit celebre în întreaga lume. Printre ele se află ceea ce mulți consideră un strămoș îndepărtat al elicopterului, o mașină cu o structură spiralată care urma să se ridice în aer. Deși nu putea funcționa cu tehnologia vremii, ideea era uluitoare. Leonardo analiza de asemenea parașute, planoare și alte mecanisme de zbor. Într-o epocă în care oamenii priveau păsările cu admirație, el încerca să descopere secretul zborului. Dar invențiile sale nu se opreau aici. A desenat poduri mobile, mașini de război, vehicule blindate, sisteme hidraulice, mecanisme automate. Multe dintre ele nu au fost construite niciodată. Nu pentru că erau greșite, ci pentru că lumea nu era pregătită pentru ele. Însă caietele lui Leonardo ascundeau un detaliu și mai ciudat. Majoritatea notițelor sale nu erau scrise normal.
Rândurile începeau din partea dreaptă și mergeau spre stânga. Pentru a le citi ușor, aveai nevoie de o oglindă. Timp de secole, acest obicei a alimentat numeroase teorii. Unii au susținut că Leonardo încerca să-și ascundă descoperirile. Alții au crezut că era vorba despre un cod secret. Realitatea pare să fie mai simplă. Leonardo era stângaci, iar acest mod de scriere îl ajuta să nu întindă cerneala cu mâna în timp ce scria. Cu toate acestea, aspectul misterios al notițelor sale a contribuit enorm la legenda care îl înconjoară și astăzi. Nu este greu de înțeles de ce mulți contemporani îl considerau un om diferit de tot ceea ce văzuseră până atunci. Iar misterele nu se opresc aici. De-a lungul timpului, numele lui Leonardo da Vinci a fost asociat cu nenumărate teorii și conspirații. Unii au susținut că ar fi ascuns mesaje secrete în operele sale. Alții au căutat simboluri misterioase în Mona Lisa sau în Cina cea de taină. Cărți, documentare și filme au transformat aceste idei în povești fascinante. Problema este că majoritatea acestor teorii nu sunt susținute de dovezi istorice solide. Istoricii consideră că multe dintre ele sunt exagerări apărute la sute de ani după moartea lui Da Vinci. Și totuși există un motiv pentru care aceste teorii continuă să apară. Da Vinci a fost atât de complex încât oamenii au impresia că încă nu l-au descifrat complet. Cu cât afli mai multe despre el, cu atât apar mai multe întrebări. Poate tocmai de aceea continuă să fascineze lumea după mai bine de 500 de ani. Cu toate acestea, dacă există un domeniu în care Leonardo a fost cu adevărat revoluționar, acela a fost studiul corpului uman. În timpul nopții, departe de privirile publicului, participa la disecții anatomice. Era o activitate dificilă și controversată pentru acea perioadă, dar Leonardo voia să vadă cu ochii lui cum funcționează corpul. Nu era mulțumit cu explicațiile din cărți, așa că a început să studieze mușchi, oase, organe și vase de sânge. Rezultatul a fost extraordinar. A realizat unele dintre cele mai precise desene anatomice din întreaga istorie. Multe dintre ele impresionează și astăzi prin nivelul de detaliu. Leonardo nu căuta doar frumusețea exterioară, căuta mecanismul care o face posibilă. Aceeași abordare se vede și în arta sa. Când privim Mona Lisa, observăm un portret aparent simplu, dar în spatele lui se ascund ani de studiu. Leonardo analiza lumina, umbra, proporțiile feței, expresiile umane. Totul era calculat cu o atenție aproape obsesivă. Poate tocmai de aceea tabloul continuă să fascineze milioane de oameni. La fel se întâmplă și cu Cina cea de taină. O lucrare care nu impresionează doar prin aspectul artistic, ci și prin modul inteligent în care sunt construite reacțiile personajelor. Fiecare figură pare surprinsă exact în momentul unei emoții puternice. Dar există și o latură mai puțin cunoscută a lui Leonardo da Vinci. Era un perfecționist extrem, atât de perfecționist încât multe dintre proiectele sale au rămas neterminate. Se entuziasma rapid, începea o idee nouă, apoi descoperea alta și apoi încă una. Mintea lui funcționa permanent. Unii contemporani îl admirau pentru genialitate, alții îl criticau pentru faptul că nu finaliza suficiente lucrări. Privind în urmă, este posibil ca ambele tabere să fie avut dreptate. Leonardo nu gândea precum oamenii obișnuiți. Pentru el, procesul descoperirii era uneori mai important decât rezultatul final. Când a murit, în anul 1519, a lăsat în urmă un număr relativ mic de picturi, dar a lăsat ceva mult mai valoros, o moștenire intelectuală uriașă, mii de pagini de observații, sute de schițe, idei care continuă să inspire artiști, ingineri și cercetători chiar și după 5 secole. Poate că adevărata realizare a lui Leonardo da Vinci nu a fost Mona Lisa.
Poate că nu a fost niciuna dintre invențiile sale. Poate că cea mai mare realizare a lui a fost demonstrarea unui lucru simplu, că progresul începe atunci când refuzi să accepti lumea așa cum este și ai curajul să întrebi mereu, dar dacă se poate mai mult.